Bună ziua tuturor, la mulți ani și bine v-am regăsit din nou în acest nou an pentru fiecare dintre noi. Sper că sunteți cu toții bine, sănătoși. Ați petrecut sărbătorile cu bine, cu sănătate în primul rând, chiar dacă și cu câteva kilograme în plus. Este ceva normal în această perioadă a sărbătorilor. Mulțumesc pentru aprecierea pe care o aveți față de mine și față de acest canal de YouTube Salep Tarocu. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau, de ce nu, să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu, bineînțeles, voi începe cu prima variantă. Haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile pentru cei care ați ales prima variantă. Ați învățat deja, dacă sunteți femei, vă gândiți la un bărbat, dacă sunteți bărbați, de ce nu vă puteți gândi la o femeie sau poate la persoane de același sex, da? Fiecare acum în funcție de orientarea pe care o are. Dar haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile în legătură cu această situație la care voi v-ați gândit. Sau în legătură cu această persoană la care voi vă gândiți. Este prima etalare pe care o fac în acest an, dar văd că este o etalare destul de pozitivă. Sper că și energia voastră este la fel de pozitivă cum este această etalare. Și să vedem și câteva cărți oracol. Bun. Păi aici încep foarte clar cu zodiile Pești, Gemeni, Balanță. Mai avem zodia Fecioară, zodia Capricorn. Avem zodia Pești, deja am spus. Da, bineînțeles, pot fi și alte zodii, dar văd că acestea predomină destul de mult. Ca și inițiale avem din inițiala D, inițiala B, inițiala R, inițiala P, inițiala N, inițiala T. Da? Deci avem destul de multe inițiale. Acum, e clar că pentru fiecare dintre voi, fiecare inițială poate însemna poate numele persoanei, poate prenumele, poate, sau orice altceva. Mai avem cifrele 12, 27, 14, 52, 54 și chiar avem cifra 6, 60, 66, poate că e vârsta voastră sau vârsta partenerului sau partenerei sau unei anumite persoane din anturajul vostru. Văd că avem aici inclusiv zodia Berbec, Taur cred că am spus deja, da, avem zodii cornute. Bun, dar avem și zodia Leu. Bun, ce vreau să spun aici? În primul rând, văd că aici este vorba despre o persoană care este și foarte duală. Acum este acea persoană blândă, calmă, caldă, dar în același timp, la câteva secunde, poate distanță, este vorba despre o persoană cu totul schimbată, cu opusul a ceea ce ați văzut voi cu 5 minute mai devreme. Pe lângă asta vorbim inclusiv și de un triunghi amoros. Este vorba, sunt aici printre voi, bineînțeles, și situații de trio.
Asta nu înseamnă că toate situațiile, toți cei care priviți acest videoclip sunteți într-o situație de trio, dar peste 50-60% da, sunt într-o situație de trio. De ce este această situație de trio? Pentru că această persoană care provoacă, da, acest trio simte că s-a pierdut ceva din relația dintre voi doi. Că s-a pierdut poate sentimente, că poate s-a pierdut afecțiunea, că ați intrat într-o stare de monotonie și atunci toate lucrurile acelea pe care și le dorește și nu le mai poate face cu voi sau poate are rușine față de voi, da? Pentru că pot fi tot felul de situații în această circumstanță, da? Le face, preferă să le facă cu altă persoană decât să aibă curajul și să vină să vă spună: uite, eu îmi doresc să mergem la munte, îmi doresc să mergem la mare, îmi doresc să facem, nu știu, poate vorba inclusiv de partea intimă, da? Mai bine preferă să meargă într-o direcție de trio și să facă toate acele lucruri în afară decât să le facă împreună cu voi. Aici e clar că discuția dintre voi cred că se rezumă foarte strict doar la anumite aspecte sau poate că a văzut la voi o anumită rigiditate, poate ați spus că nu vreți să faceți anumite lucruri, poate sunteți persoane mai liniștite, care preferați să stați acasă decât să mergeți undeva, da? Și atunci e clar că acolo unde unul își dorește să facă niște pași, celălalt își dorește să stea, lucrurile se mai pierd. Dar pe ansamblu, dacă deja, pentru că aici sunt situații în care văd că despărțirea dintre voi și cealaltă persoană s-a produs, sau sentimentele, sau detașarea, sau cum vreți voi să o numiți, s-a produs imprevizibil. Adică a fost într-un moment în care voi nu ați crezut că această persoană poate dispărea din viața voastră. A fost într-un moment în care nu v-ați așteptat ca această persoană să facă anumite schimbări sau nu v-ați așteptat ca această persoană să caute afecțiune și iubire în altă parte. Da? Deci lucrurile s-au întâmplat destul de imprevizibil. Într-adevăr, voi v-ați câștigat această stare de calm și cumva ați învățat să mergeți mai departe chiar și fără această persoană. N-ar fi nimic exclus aici ca mare parte dintre voi să fi luat această hotărâre de distanțare, de detașare, de a ieși din această relație. Poate că aici, pentru o parte, nu pentru toți, da? Pentru că este o etalare generală, nu personală, dar aici poate o parte din voi ați fost cele care ați fost între două persoane, adică între două, dacă sunteți bărbat, poate ați fost între două femei, dacă sunteți femeie, poate ați fost între doi bărbați. Și n-ați știut, poate, la momentul respectiv, ce să alegeți sau cum să alegeți. Ideea este că în final, văd că vă văd destul de singură, sau singur, nu văd, chiar dacă n-ați știut să alegeți, nu ați rămas, din punctul meu de vedere, cu niciunul dintre cei doi sau cele două, dar ați învățat anumite lucruri și anume, în primul rând, să puneți mai mult preț pe voi. Bineînțeles că același lucru se poate întâmpla cu persoana la care voi v-ați gândit, dar să nu fiți neapărat voi persoana care ați avut de ales, ci poate să fie energia celeilalte persoane. De asta vă spun să vă gândiți foarte bine de care parte a baricadei sunteți. Energia celeilalte persoane este o energie, din punctul meu de vedere, de fericire, de a face ceea ce îi place. Asta nu înseamnă că voi nu faceți ce vă place, că voi în schimb, ați găsit încrederea în voi, ați găsit poate o pasiune pe care în trecut ați lăsat-o deoparte sau poate că ați descoperit o pasiune nouă, iar acum mergeți spre pasiunea respectivă și asta este un lucru foarte bun. Dacă vă gândiți dacă persoana respectivă
vă va debloca de pe rețelele de socializare, dacă vă va suna, dacă vă va trimite un mesaj, dacă va comunica cu voi, să știți că de comunicat va comunica cu voi într-un fel sau altul, chiar dacă acum există acest blocaj că persoana se află lângă o altă persoană și poate că în acest moment nu poate să vă contacteze, dar asta nu înseamnă că această persoană nu se gândește ca foarte curând să vă contacteze. De ce? Pentru că voi sunteți în continuare în gândurile acestei persoane. Această persoană la care voi vă gândiți are în memorie anumite clipe petrecute cu voi de care nu poate scăpa chiar atât de ușor, indiferent cât de mult își dorește sau nu își dorește acest lucru. Aici mai există situația în care persoana aduce mereu în actualitate acele memorii pe care le are în legătură cu voi. N-ar fi nimic exclus ca persoana să aibă poate un album fotografic numai puțin că a venit pisica de afară și trebuia să-i deschid ușa. Bun. N-ar fi nimic exclus ca aici persoana să aibă un album cu fotografii, printre care să aibă chiar și fotografii cu voi. Și din când în când să se uite la acele fotografii. De ce? Pentru că gândurile îndreptate spre voi, aceste amintiri pe care persoana le are în legătură cu voi, îi aduc destul de multă bucurie. În această perioadă pot să spun că persoana la care voi vă gândiți se focusează foarte mult pe muncă. Se focusează foarte mult pe... Dar de ce se focusează pe muncă? Se focusează pe muncă pentru că în momentul în care este la muncă se poate gândi mai mult la voi fără a fi întrerupt, fără a-i se spune, nu știu, schimbă-ți gândurile, fă altceva și așa mai departe. Și atunci preferă să se focuseze în muncă, mai ales dacă este o persoană care lucrează foarte mult cu mâinile, indiferent în ce domeniu. În foarte multe domenii, din câte văd aici, persoana este focusată pe a construi ceva, pe a face ceva, în sensul că poate să fie un bun arhitect, poate să fie un bun constructor, poate să fie un bun tâmplar, poate să fie, nu știu, este ceva și chirurg, de ce nu? Da, deci poate lucrează cu mâinile foarte mult. Nu neapărat că este la locul de muncă, dar poate să fie poate o pasiune a sa pe care vrea să o ducă la un alt nivel. Într-adevăr, această persoană se gândește să vină la voi cu o propunere, cam cum își vede viața pe mai departe sau ce și-ar dori de la relația cu voi. Problema este că în acest moment persoana are foarte multe idei, are foarte multe, ca să spun așa, gânduri și încă nu sunt foarte bine conturate. Adică își dorește să facă foarte multe lucruri alături de voi, dar știe că nu poate. Și atunci trebuie să se gândească foarte bine ce vrea să facă alături de voi și ce poate lăsa pe mai târziu sau să nu facă absolut deloc. Cumva în aceste momente aș putea să spun că se gândește destul de serios la aceste lucruri. N-ar fi nimic exclus aici ca persoana să vă contacteze, dacă cumva sunteți separați, da? Sau chiar să, într-o seară când stați de vorbă, să vă spună de ideile sale, dar ideile sale să fie în acest moment destul de haotice, în sensul că nu are nici cap, nu are nici coadă. Da? Le gândește, dar în acest moment, așa cum spuneam, nu știe cum să le pună în practică, nu știe cum să vi le spună. E un adevărat amalgam, aș putea să spun, în mintea acestei persoane. Însă, ceea ce este foarte bine, că după tot acest amalgam pe care vi-l spune și vouă, după tot acest haos care se întâmplă poate în această perioadă între voi doi, lucrurile începând cu data de 10 se vor calma. Ușor, ușor se vor calma și vor intra pe un făgaș normal, cel puțin cât de cât,
dar cumva lucrurile se liniștesc, iar relația voastră, din punctul meu de vedere, merge mai departe. Bineînțeles, dacă și voi vă doriți acest lucru. E adevărat că această persoană pune foarte multe obstacole. E adevărat că această persoană vrea foarte multe lucruri, dar ce este bine este că această persoană are mereu spiritul tânăr, vrea să se simtă mereu tânăr și nu doar că vrea să se simtă mereu tânăr, dar și frumos sau frumoasă, apreciată și așa mai departe. Îi place să îi se facă complimente și este posibil ca voi poate nu întotdeauna să aveți cheful necesar sau starea de bine în așa fel încât să-i faceți în permanență complimente, sau cel puțin și voi poate așteptați la rândul vostru să vă facă complimente, dar parcă această persoană uită de aceste lucruri și este bine din când în când să-i mai și aduceți aminte. De ce nu? Că așa cum așteaptă el sau ea anumite complimente și voi le așteptați la rândul vostru. Dar pe ansamblu este o situație de bine. Da? Bun, hai să trecem mai departe. Și pentru cei de la varianta numărul 2, ne-am întins destul de mult la prima variantă. Ok. Hai să vedem și varianta cu numărul 2 și anume aceste cărți. Da? Ok. Hai să vedem. Bun, să iau și câteva cărți oracol. Bun, după cum se poate observa, și aici este o situație destul de bună, dar chiar dacă nu întotdeauna lucrurile sunt așa cum voi vi le doriți. Dar vorbim despre zodia Leu, chiar dacă nu este o zodie, dar vorbim despre o persoană puțin așa, ca un urs, da? Vorbim despre zodia Fecioară, vorbim despre Capricorn, vorbim despre Vărsător, despre Pești, Rac, Scorpion, da? Deci avem, da, și Balanță, bineînțeles, avem și zodia, așa cum am spus, Leu, Berbec, Săgetător, Taur, da? Deci avem destul de multe zodii. Avem inițiala Q, pentru unii dintre voi inițiala P, inițiala W, avem J, E, L, da? Deci sunt foarte multe inițiale. Ca și cifre avem cifra 25, cifra 33, cifra 10, cifra 9, cifra 12, 13, da? Deci la fel sunt destul de multe cifre. Ce vreau să mai atrag aici atenția, chiar dacă sunt și câteva triunghiuri amoroase, da? Situații de trio, avem zodia Gemeni, avem aici, când vorbim despre situația de trio, spre deosebire de prima variantă, mai mult situația de trio nu este neapărat în sensul că are un amantă,
cât este vorba despre faptul că poate fi vorba de o persoană din familie care își bagă codița mai mult decât ar trebui. Da? Și atunci asta îngreunează puțin situația dintre voi doi. Ideea este că aici, în această situație, văd că amândoi, chiar dacă aveți anumite discuții, anumite neplăceri, întotdeauna aveți acea dorință de a o lua de la capăt, indiferent de obstacolele pe care voi le aveți. E adevărat că aici pot fi situații în care unul dintre voi doi și-a dorit mai mult, poate că o căsătorie, poate că ați discutat în ultima perioadă de a schimba mașina, de a schimba casa, de a face diverse acte, diverse investiții și cumva cealaltă persoană s-a opus, n-ați reușit să faceți pașii necesari. În această situație voi vă doriți o independență aparte, o libertate aparte, o stare în care să nu în permanență să fiți controlate. Vă doriți o relație liberă, dar nu de libertate în sensul să faceți absolut tot ce vreți, dar să vi se ofere acele momente în care nu în permanență din 5 minute trebuie să dai socoteală unde te-ai dus, ce ai făcut și așa mai departe. Pentru că voi sunteți persoane independente, persoane care vă puteți descurca singure și vă este destul de greu când cealaltă persoană vine și pune presiune pe voi. Voi, într-adevăr, așa cum am spus, aveți acea energie în care mergeți spre partener sau spre parteneră în permanență cu câte o ofertă. Hai să facem asta, hai să facem cealaltă, hai să vedem de ce trebuie să vopsim gardul, hai să vedem de ce trebuie să vedem la grădina zoologică leopardul și așa mai departe. În schimb, cealaltă persoană este mai mult pe ideea de a face pași înapoi, de a sta mai mult acasă, poate mai mult în singurătate și așa mai cu gândurile sale și așa mai departe. Și atunci e clar că intervin anumite discuții, poate în contradictoriu, dar în același timp vă și place că oarecum vă temperează. E adevărat că este o relație puțin amar-dulce, pot să spun așa, dar este cumva această amăreală care este în această relație vă face pe voi să vă câștigați mai mult încrederea în voi, să faceți mai mult lucrurile care vă place decât să puneți atât de mult accent pe cealaltă persoană. Poate chiar în această perioadă a sărbătorilor ați gândit, ok, de acum încolo voi pune mai mult accent pe mine, voi face mai mult ceea ce îmi place decât să pun accent pe cei din jur. Și ăsta este un lucru destul de bun, pentru că dacă voi sunteți bine voi cu voi, automat puteți să fiți bine și cu ceilalți. Aveți ceea ce s-a întâmplat, mai ales după data de 13 decembrie, v-a dat mai mult curaj, v-a făcut să aveți mai multă încredere în voi, să aveți mai mult curaj, să aveți mai multă tărie de caracter, pentru că înainte ați fost persoane nu că slabe, dar ați suportat mai multe lucruri, ca să zic așa, ați suportat mai multe lucruri din partea celelalte persoane. Iar acum, cred că ați fost acel gen de persoane care ați stat mai mult în colț, plângând, dar în același timp protejând persoanele din jurul vostru. Iar acum sunteți acele persoane care spuneți, ok, vrei să te dai cu capul de pereți? Dă-te cu capul de pereți. Care e problema? Niciun fel de problemă. Da? Exact cam așa stau lucrurile în acest moment, mai ales dacă vorbim despre persoane destul de încăpățânate, pentru că voi, așa cum am spus, ați încercat să spuneți, hai să schimbăm mașina că, nu știu, este prea veche, hai să schimbăm robinetul că este deja nu se mai închide sau ceva. Iar persoana în permanență a fost nu, lasă altă dată, nu acum și așa mai departe. Iar acum voi sunteți, ok, nu vrei să faci, nu e nicio problemă. Când o să se strige de tot, tot ai să faci. Da? Ok. Bun. Sfatul pentru voi este ascultă și partenerul de ce ia anumite decizii sau partenera
de ce ia anumite decizii, de ce acționează într-un anumit fel, dar nu rămâne fixat sau blocată pe anumite principii, ci încearcă să fii cât mai flexibilă. La circumstanțe externe, așa cum să spuneam, bineînțeles că aveți această persoană, eu zic că e o persoană de sex feminin, care bagă bățul prin gard între voi doi, indiferent că vorbim despre mamă, soră, bunică, da, și așa mai departe, în permanență această persoană este, n-ar fi nimic exclus ca la o mică parte dintre voi, această persoană să facă inclusiv anumite lucruri nefăcute. De preferat aici ar fi să vă faceți niște sfaturi de protecție, care sunt destul de ușor de făcut, mai ales că astăzi a fost Boboteaza, ieri, mă scuzați, a fost Boboteaza, da, s-a dat apă sfințită la biserică, busuioc sfințit pentru cei care au dorit să ia și atunci puteți să sfințiți puțin și casa și pe voi, de ce nu? Sau să căutați în secțiunea playlist, pentru că aici pe acest canal de YouTube Salem Tarocu, pentru că acolo găsiți tot felul de sfaturi de protecție și de eliminare a energiilor negative. Plus, nu uitați să vă procurați piatra despre care eu am mai vorbit și în alte videoclipuri, care se numește Moldavit. O să înțelegeți abia în momentul în care purtați acea piatră de Moldavit ce efecte are, în ce sens și așa mai departe. Până atunci eu vă pot tot povesti despre ea foarte multe lucruri, dar când o purtați fiecare dintre voi, abia atunci veți înțelege. La speranțe și temeri văd că vă doriți ca viața să vi se schimbe, ca lucrurile dintre voi și cealaltă persoană să se schimbe. Însă, acum este o perioadă în care trebuie să fiți un pic la distanță unul de celălalt. Poate că unul este într-un alt oraș sau altă țară sau ceva de acest gen, sunteți oarecum la distanță sau poate că sentimentele voastre în acest moment sunt un pic mai distante. Dar asta nu înseamnă că vor rămâne așa. De ce spun că nu vor rămâne așa? Pentru că această persoană vine din nou la voi cu această propunere de iubire, de speranță de a face lucrurile pe mai departe să funcționeze între voi doi, pentru că fără voi această persoană s-ar simți destul de pierdută, s-ar simți ca și cum nu ar mai avea pentru ce să trăiască. Doar că în acest moment această persoană are nevoie, la fel voi cât și această persoană cumva, gândirea voastră și a unui așa celuilalt, ați gândit în momentul în care ați intrat în acest nou an de a face curățenie în casa voastră, în gândurile voastre, în viața voastră, de ce nu, parte dintre voi, să eliminați tot ceea ce este negativ. Și ușor, cred că deja o parte dintre voi ați început să eliminați inclusiv persoane din anturajul vostru, să le țineți așa mai la distanță, ca să zic așa, sau poate că chiar dacă ați făcut curățenie înainte de sărbători, deja acum, iarăși la fel, vi se pare vouă că nu mai aveți nevoie de anumite obiecte și deja ați început să le eliminați din casa voastră. Și ați făcut, dacă asta ați simțit să faceți, ați făcut foarte bine, că ați eliminat ceea ce simțiți că trebuie eliminat, indiferent despre ce este vorba. Ce vă recomand vouă aici? Fiți un pic atenți la data de 25, pentru că atunci este posibil ca anumite lucruri să se schimbe sau chiar să primiți vești de acolo de unde vă așteptați cel mai puțin sau nu vă mai așteptați deloc. Poate să fie răspunsul la o cerere, poate să fie, nu știu, răspunsul de angajare, poate să fie, nu știu, o comunicare de la partener-parteneră, dar ideea este că este ceva la care voi nu vă așteptați, la care voi în momentul în care vă gândiți la lucrul respectiv cu amărăciune, în sensul că, uite, am făcut demersul respectiv, dar nu am rezolvat situația. I-am propus să facem, nu știu,
ce acte, dar s-au opus, da? Acum, pe data de 25, cumva, cel puțin măcar, vi se dă de înțeles că persoana își dorește să dea drumul la demersurile necesare, chiar dacă nu poate acum pe moment. Dar ideea este că se întâmplă ceva care îi schimbă percepția, care îi schimbă gândirea, care îi schimbă comportamentul și chiar felul de a fi. Și cumva persoana vine să mai mult înspre voi. Chiar dacă până, așa cum am spus, până acum lucrurile au fost destul de stagnante, destul de blocate, destul de întortocheate, ca și cum o parte dintre voi este posibil să vă simțiți în această relație ca și cum ați fost prinși într-un lanț, prinși într-o încăpere cu ușa închisă, ceva de acest gen din care ați simțit că nu puteți ieși și ați cumva, sau chiar dacă ați ieșit, ați considerat că nu a fost benefic pentru voi, ci din contră lucrurile au mers într-un sens negativ. Uite, acum, din data de 25 sau poate chiar pe data de 25 sau imediat după, vi se dă acea speranță că totul este spre binele vostru. Și pasul pe care l-ați făcut nu este un pas greșit. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi, o săptămână și chiar tot anul plin de sănătate în primul rând și multă, multă fericire. La revedere!